غانمة شرفانة. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez, suntem vineri, 17 ianuarie, iar My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip, vine de la casa Atura La Lam, sub brand Fragrance World, și se numește Ishkat Al Lail. Așa arată sticluța în care vine el și dacă nu cunoașteți acest parfum, însă cunoașteți Scarlet Puppy Intense de la Jo Malone, ei bine, safe blind buy, pentru că Ishkat Al Lail de la Atura La Lam, fix precum acel parfum miroase, pe mine cel puțin persistă și are performanțe mult mai bune decât originalul, dar asta este altă discuție. Și da, dacă nu cunoașteți nici acel parfum, nici pe acesta, ei bine, gândiți-vă la cel mai pudrat, cel mai sexy, cel mai senzual. Ai și ceva tonca pe acolo, e și dulceag, dar nu știu, este pur și simplu, cum îmi place mie să spun, feminitate și sexoșenie într-o sticlă. Miroase fabulos. Poate, nu știu, multe persoane ar purta acest parfum la o ocazie specială. Ei bine, eu una sinceră să fiu, nu știu, aș face baie în el zilnic. Pur și simplu, îl ador, miroase demențial, are performanțe incredibile și, exact cum v-am spus, dacă nu-l cunoașteți, puteți achiziționa un decant sau o mostră de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și, nu în ultimul rând, arabianscent.net, unde codul ROJ25 va aduce un discount de 10%, inclusiv pentru decanturi. Și dacă m-am parfumat eu cu un parfum de întâlnire, dacă mi-am pus și ruj roșu, oare cu cine ne întâlnim noi astăzi? Ei bine, astăzi ne întâlnim cu Aromatics. Da, Aromatics, sub formă de parfum, cu ghilimelele de rigoare, avem aici Royal Taboo și Carnal Desire. Și da, am ceva emoții acum când filmez acest videoclip, pentru că vorbim aici despre, din nou, în opinia mea, da, disclaimer de la bun început. În opinia mea, Munib sau Nib, cum îl cunoaște toată lumea, are acest canal de YouTube Aromatics. Mă îndoiesc că este vreun iubitor sau vreo iubitoare a parfumurilor Middle Eastern care nu-l cunoaște. Ei bine, în umila mea părere, Nib este tăticul parfumeriei Middle Eastern în ceea ce privește contentul de pe YouTube. Da, pentru mine este precum o enciclopedie, știe foarte multe chestii, dar totodată este un om modest, dacă doriți, și spun asta deoarece eu de acum 2 ani de zile, noi, de fapt eu și Nib, mai vorbim pe Instagram, mai facem schimb de păreri și așa mai departe. El este principalul vinovat, el este persoana care m-a împins către casa Ahmed Al Maghribi, el mi-a spus du-te, comandă Rose Noir pentru că e pentru tine și a avut dreptate și așa mai departe. Ei bine, Nib a ales să-și lanseze o linie de parfumuri în colaborare cu French Avenue. Am urmărit la un moment dat unul din videoclipurile sale și spunea că a ales acest brand, French Avenue, deoarece cei de la French Avenue au cea mai modernă aparatură, dacă doriți, da, cele mai moderne metode, plus de asta ingredientele folosite de către cei de la French Avenue, materia primă, da, sunt de cea mai înaltă calitate. French Avenue, v-am mai spus eu în alte videoclipuri, sub brandul de lux al Fragrance World. Și da, eu am pus titlul unboxing și primele impresii, însă am trișat și recunosc, încep așa cu o mică spovedanie,
pentru că eu, marți, dacă nu mă înșel, am fost la sediul celor de la Dubai Collection și printre alte parfumuri, bineînțeles că am testat și noutățile Aromatics. Bun, haideți să începem cu Royal Taboo. Veți avea notele inserate pe ecran, ca de obicei. Aveți aici stickerul ce atestă autenticitatea. Și hai să vedem ce și cum. Și da, oarecum tot sunt primele impresii, deoarece și mă chinui să iau un cutter ca să pot tăia folia aceasta. Oarecum sunt primele impresii, deoarece exact cum v-am spus, pur și simplu testând parfum după parfum, am făcut într-un final ciorbă. Bun. Aceasta este prezentarea lui Royal Taboo. Iar această cutie, nu știu cât o să surprindă camera, are ceva ce te duce cu gândul, nu știu, are niște mici reflexii pe undeva pe aici, sau cel puțin așa văd eu. Și da, am emoții. Se deschide așa. O prezentare, nu știu, parfumurile acestea cu siguranță le voi păstra cu tot cu cutie. Aceasta este sticla de Royal Taboo. Scrie aici pe spate Royal Taboo. Ca și material, nu știu, e genul acela un pic ciudățel, adică nu este o sticlă obișnuită, da? Toate sticlele ori sunt genul acesta, ori au materialul acela brumat, cum îmi place mie să spun. Ei bine, nu știu, ai senzația așa că parcă ții o piatră în mână, e ceva ce te duce cu gândul către o rocă. Aici aveți inscripția French Avenue. Capacul nu este metalic, însă are ceva greutate în interior, aș spune eu. Și da, nu știu, nu mi se pare nimic prea mult, nimic prea puțin, iar, nu știu, alături de toate sticlele mele Middle Eastern, cu siguranță acestea ies în evidență, da? Categoric. Hai să vedem cum miroase Royal Taboo. Atomizorul este așa, da, presurizat. Hai să spunem. Bun. Da. E genul de parfum care se deschide cald, dar spicy totodată. E ceva aici ce mie îmi place foarte mult și anume o combinație de cardamom și scorțișoară. Întâi și întâi de toate. De la prima pulverizare nu se resimte nici cel mai fin iz alcoolic, da? Nu e izul acela de spirit, cum îmi place mie să spun. În plus de toate, pielea rămâne ușor lucioasă, ceea ce, nu știu, pe mine una mă duce cu gândul că concentrația de ulei din acest parfum este una mai ridicată decât la cele obișnuite. Se resimte un acord de tutun, dar este un tutun ambrat, dacă doriți, un tutun dulceag. Și da, acum o să spuneți, da, păi e clar, tutun dulceag, ceva scorțișoară, e o altă reinterpretare a parfumurilor celebre cu tutun. Ei bine, nu. Știu că multe persoane m-au întrebat dacă are legătură cu Herod. Nu are legătură cu Herod, în opinia mea, da? Chiar dacă are tutun, chiar dacă are și ceva dulce, chiar dacă este și spicy, nu l-aș duce nici către zona Tobacco Vanille, nu l-aș duce, nu știu, nu l-aș duce nici către Red Tobacco de la Mansera, nu l-aș duce către niciun alt parfum cu tutun. Da, nu știu, dacă cunoașteți toate aceste parfumuri, s-ar putea să spuneți nu prea e nimic wow, nu prea e nimic nou sub soare. Ei bine, eu chiar dacă cunosc acele parfumuri, blendingul de aici și compoziția și tot ce s-a muncit și lucrat aici mi se pare foarte, foarte wow. Are și un fin de tot subton pudrat, este ceva pudrat aici.
Mi se pare genul de parfum total unisex și asta o spun eu în calitate de femeie care poartă și iubește parfumuri cu tutun. Are și ceva fin de tot lemnos aici. Are și o dulceață care te poate duce cu gândul către ceva gurmand, dar nu este gurmand. Dacă doriți, sunt boabele acelea de tonka cu un fin de tot subton lemnos. Eu, una cel puțin, așa aș descrie cel mai bine izul de aici. Dar da, exact cum v-am spus, nu știu, te poate duce cu gândul către mai multe parfumuri cu tutun, parfumuri de nișă. Și din categoria designer aș spune Spice Bomb Extreme, însă nu este o reinterpretare a unui alt parfum celebru, da? Țin să accentuez din start lucrul acesta. Te duce cu gândul către alte și alte parfumuri, însă nu rămâne în locul acela, da? Merge pe drumul său, cum îmi place mie să spun. Categoric este genul acela de parfum, nu știu, de vreme rece, pentru că este foarte in your face, da? Cum ar spune Nib, niche quality stuff, da, într-adevăr, se aplică aici cu siguranță treaba aceasta. Și nu știu, vine o parte fiind de tot aerată, un fin de tot subton floral, este și un iz floral pe undeva pe aici. Iar tutunul, ce îmi place mie cel mai mult în acest parfum, este faptul că acordul de tutun, nu știu cum să spun, este extrem de netted către pudrat, aș spune eu, da? Nu este tutunul acela ascuțit in your face și așa mai departe. Îl mai lăsăm puțin să vedem cum se dezvoltă pe piele, vom reveni către el, însă, înainte să deschid al doilea parfum, am nevoie să spăl puțin nasul, deoarece, fără nici cea mai mică exagerare, este un parfum extrem de puternic de la prima pulverizare. Bun. Hai să trecem la Carnal Desire. Să vedem care e treaba și de ce acest nume. Lăsați-mi și mie între timp în secțiunea comentarii dacă ați testat aceste parfumuri, cum vi se par sau dacă le aveți. Momentan, până acum în online, nu am văzut decât clipul Oanei. Te pup, Oana. Bine, nu am văzut decât clipul Oanei în ceea ce privește România, da? În afară sunt mega hypuite aceste parfumuri. Aceeași prezentare, aceeași deschidere a la Nib, adică pe lux și opulență. Și da, același material la sticlă, doar că de data aceasta este roșie. Carnal Desire. Și hai să vedem. Același atomizor. Da, și aici schimbăm puțin foaia, dacă doriți. Se deschide, cum să spun eu, ai o zmeură extrem de natural redată aici și extrem de suculentă totodată. E deschiderea aceea juicy, cum s-ar spune, însă, ai și ceva spicy, o adiere de scorțișoară, nu este ceva foarte mult, și ai ud. Dar când spun ai ud, nu te gândi la udul acela animalic, nu te gândi la, da? Nu te gândi la udul acela puturos, dacă doriți. Este ud și totodată ai și un acord de piele, dar din nou, nu este ca și cum intri într-un magazin cu încălțăminte de piele de proastă calitate și așa mai departe. E genul acela de piele netedă, scumpă, cum s-ar spune. Gândește-te la o geantă scumpă din piele naturală. Îmi place că zmeura este acolo, nu știu, acordul acesta de zmeură și da, dacă spun zmeură, ud și piele,
mulți dintre voi o să mergeți cu gândul către Oud Maracuja. Ei bine, Oud Maracuja, Maracuja, cum vreți voi, nu se inspiră din acel parfum. Este, dacă doriți, un văr mai îndepărtat, da? Adică Oud Maracuja are acordul acela de fructul pasiunii, care este extrem de polarizant. Ei bine, ce a făcut Nib aici a făcut mult mai bine. Nu știu, zmeura de aici parcă îți dă genul acela de deschidere luminoasă, dacă doriți, dacă are sens și dacă înțelegeți ceea ce vreau eu să spun. Ai și un acord fiind de tot lemnos, dar din nou spicy, și când spun spicy e ceva ce mă duce mai degrabă, cum să spun eu, mai bine spus un acord lemnos picant. În opinia mea, din nou, și Carnal Desire este acel parfum total unisex. Nu mi se pare prea mult pentru un domn, nu mi se pare prea puțin pentru o doamnă. Și de undeva din fundal apare un iz foarte dulce, însă nu este vanilie, nu este izul acela mai îndulcit, să spunem, nu sunt acele boabe de tonka și mai îndulcite decât în mod normal. Da, dacă Royal Taboo, nu știu, e genul acela de parfum pe care îl poți purta chiar și de zi cu zi, mai ales dacă ești domn, bine, și eu una, ca femeie, aș purta Royal Taboo ca parfum de zi cu zi. Însă, din nou, pentru doamne sau domnișoare, este literă de lege, dacă doriți, să iubiți parfumurile cu acord de tutun. Dar, din nou, vă spun, din toate cele pe care eu le am, toate parfumurile pe care le am cu acord de tutun, Royal Taboo mi se pare tutunul acela cel mai neted, cel mai catifelat, dacă mă pot exprima așa, pudrat, da? Nu este ceva in your face, sub nicio formă nu. Mai e ceva aici pe care eu nu-i dau de... Adică resimt ceva foarte fain și nu știu cum să-l reproduc în cuvinte. Nu aș spune dropsuri cu zmeură, sub nicio formă nu. Este ceva dulce, cu aromă de zmeură, dar aerat totodată, dacă doriți. Dar da, are un fin de tot subton tropical, nu știu de ce, e ceva ce mă duce cu gândul către zona aceea. Și da, e genul de parfum care, zic eu, Nib cu siguranță l-ar purta chiar și vara, nu s-ar sfii. Și cred că o să încerc și eu vara aceasta să-l port, că momentan la noi este frig. Dar vedem. Spăl din nou nasul pe repede înainte și facem recapitularea finală. Cu siguranță o să revedeți aceste parfumuri în recenzii, selecții, topuri și așa mai departe. Și da, știu, momentan nu sunt în stoc, pe Dubai Collection nu mai sunt în stoc, însă în momentul în care editez o să scriu pe undeva pe aici cam în cât timp vor reveni pe site. Royal Taboo. Royal Taboo s-a transformat. E ceva ce te poate duce cu gândul, nu știu, zona aceea ambrat, vanilată, fiind de tot spicy, fin comestibil, dacă doriți. E genul acela de parfum pe care, nu știu, dar nu gurmandul acela, adică nu miroșa cofetărie pe două picioare. E izul acela fiind de tot comestibil și sexy totodată, dacă înțelegeți asocierile mele de genul acesta. Exact cum vă spuneam, de exemplu, de December Vanilla de la Paris Corner, v-am spus de fiecare dată că și acela este genul de parfum comestibil sexy, da? Ei bine, și Royal Taboo în momentul de față tot în acea zonă, dar nu înseamnă că seamănă cu acel parfum, da?
Nu, categoric. În momentul de față, cel puțin, nu-l pot asocia cu niciun alt parfum, dar, din nou, nu pot să nu remarc, cum să spun eu, și o să spuneți că sunt cuvinte mult prea mari, dar pur și simplu, nu știu, e altă lucrătură, cum îmi place mie să spun, e altfel lucrat, este fin, este catifelat, nu ai nimic ascuțit, nu ai nimic sintetic sub nici cea mai mică formă. Și are și ceva fresh în momentul de față, adică este dulcele acela sexy, fiind de tot comestibil, dar totodată are și ceva fresh, poate o bergamotă. Și da, izul, acordul de tutun este în continuare, dar este în aceeași formă, dacă doriți. Netted, fin de tot pudrat. Foarte, foarte fain, 1000 din 10 de la prima pulverizare. Da, cu siguranță. Carnal Desire. Da, acum da. Acum înțeleg care e treaba cu Carnal Desire. Da, pentru că v-am mai spus eu în alt videoclip, pur și simplu îmi lasă senzația aceea, adică miros aici și îmi vine să mușc mâna, da? Este Carnal Desire aici, categoric. Adică, nu știu, după deschiderea și partea aceasta care te poate duce cu gândul către zona lui Oud Maracuja, însă, din nou, schimbi acordul de fructul pasiunii cu smeură și schimbi și cantitatea de ud și de piele, deoarece este mult mai ușor de purtat udul și pielea din Carnal Desire. Ei bine, în momentul de față, nu știu, este unisex, însă cu o fină înclinație către latura feminină, cel puțin eu una așa-l duc. Este genul acela dulce, dar nu dulce girly. E dulcele acela, cum să spun eu, pentru o femeie matură, pentru o femeie care știe ce vrea. Foarte, foarte fain. Însă, din nou, chiar dacă spun este dulcele acela pentru o femeie matură care știe ce vrea și așa mai departe, nu este un parfum gurmand. Este gurmand din alt punct de vedere, Carnal Desire, da? Și de aici înțelegeți dumneavoastră singurei ceea ce vreau eu să spun. Bun. Sunt foarte, foarte, foarte încântată la maxim de aceste parfumuri. Da, de când l-am văzut în live-urile lui Nib de la Fragrance World Dubai, chiar îmi doream să pun mânuța pe ele. Aștept cu nerăbdare și celelalte parfumuri, deoarece mai sunt încă două. Momentan nu au fost lansate, cel puțin eu așa știu. Și da, nu știu, categoric 10 din 10 ambele. Dacă ar fi în continuare să fac o concluzie, dacă doriți, să tragem o concluzie. Royal Taboo este acel unisex înclinat fiind de tot către latura masculină, pe când Carnal Desire este acel unisex înclinat fiind de tot către latura feminină. Dar, nu știu, și totuși am senzația că ele două merg foarte, foarte bine și împreună, zic eu. Oh my God, Doamne Dumnezeule! Da. Da. 1000 de da. Dacă le aveți pe ambele, full size sau mostră, faceți-mi o favoare, vă rog din suflet, și faceți layering cu ele. Atât vă spun. Da. Și da, știu că a fost genul acela de clip un pic mai zăpăcit decât de obicei, însă am și emoții când vorbesc despre ele și, nu știu, am așa o senzație aiurea. O senzație aiurea la modul că mă bucur din suflet că Nib este unde este în momentul de față și sincer vreau să-l văd și mai sus de atât. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până la final. Lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în legătură cu aceste două parfumuri în secțiunea comentarii. Din nou, acestea sunt strict primele impresii.
Voi reveni cu ele în multe alte videoclipuri. În bara de detalii veți avea, în bara de descrieri, veți avea detaliile necesare, linkurile către aceste două parfumuri, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family. Vă îmbrățișez cu mare drag, vă mulțumesc dacă ați rămas cu mine până acum și până data viitoare vă doresc din suflet zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد